art oniric actual, adică o pictură onirică o consonanță contemporană, adică nu e același oniric la Gustavo Rocu, ce fac eu, ia? Gestual, pentru că la mine există gestul și în pictură, și în tehnică mixtă, și în obiecte, există o gestualitate, nu neapărat colochiană, dar din gestualitatea mea, și decorativ, obiectual, care uneori e și decorativ, nu întotdeauna, deci obiectele monumente, obiectele care seamănă cumva cu niște sculpturi sau obiectele care sunt făcute doar din polistiren, expandat sau exfundat, care aici am adus doar două. Cu alte ocazii am fost aduse poate prea multe și unul din ele a mai fost și data trecută, dar l-am adus că ține o la efectiv, iată poveste. Așa, aceste obiecte care sunt pe verticală au mai multe sensuri, amintesc și de rachete, de fusee, dar și de orgă, de orgi muzicale. Da, lăsați ca să înțelegeți. Da, vă rog, nu mă întrerupeți chiar până la asta. Urmează să găsesc la un moment dat un spațiu unde să fie, vă rog, liniște. Silence, please. Așa, unde să fie expuse numai obiectele ca alea. Eu mai lucrez la alte obiecte, mai sunt unele adunate la acasă, sunt așa la atelieră. Însă, primul lor opus, ca să zic așa, a fost tot aici în 2016, când erau niște noutăți, că eu am început să lucrez la așa ceva în 2015, nu înainte de aceasta. Mi-a venit ideea să fac așa ceva după ce lucrăm la poliesterele astea. Ce să fac cu materiale de recuperațion, așa, cum sunt tuburile astea, sunt luate de la magazine de textile, unde pe ele se ambalează finetul, sau, mă rog, diverse țesături, să strâng, așa. Și cum le găsești pe jos, ca și poliesterele astea, că sunt gratis, așa. Însă, munca noastră, evident că nu e gratis, e tot altceva, e de muncă la aceste chestii, pentru că sunt destul de fragile, trebuie ambalate, trebuie asamblate, nu ambalate. Trebuie dezambalate și asamblate, mai degrabă spus, și pictate de bine, nu la mișto, adică fac unii în ziua de ani. După care și cărate, eu acum unul dintre ele n-am vrut să s-a întâmplat să nu putem să le aducem ieri sau azi dimineață. Am găsit, de-aia am și întârziat un pic, că în România se găsește greu un taxi, noroc că există Uber, mă rog. Și așa am adus și ultimul obiect, cel verde de acolo, verde mai degrabă, așa. Și am profitat să aduc și cu iubita mea mamă. Da, am făcut toate... Am ajuns mai târziu, dar am ajuns exact cu ce trebuie. Adică acel obiect care închide expoziția și cu mama mea, fără de care eu nu exista. Acum fac și eu ca la Oscar. Mulțumesc mamei, mulțumesc cățelului, pisicii, plantei, grădină, mă rog, așa, da. Bine, vă mulțumesc că ați venit și expoziția o să țină până în jumătate de 3 ianuarie. O să fie deschis de Sfântul Daniel, 17 și 18, Daniel Sicastru, Daniel Prorocu, de Sfântul Crăciun, de, bine, doar a 3-a zi de Crăciun va fi deschis, pentru că trebuie să fac Crăciunul și în familie. Și de Rebeion, o să facem Rebeion aici, cine vrea să vină cu un salat, cu o șucă, o pastrabă, sau o sarma, o donac, fiecare vine cu ce vrea. Eu pus la noi, punem fără nu ne mai încălzim o panică, că o să fie și mai frică. Da. Acestea fiind zise, declarăm